Începe la ora. Oi, oi, oi. Eci. Bine v-am găsit. Nu filma. Bine v-am găsit. Dar de ce? Lasă să filmezi pe cupioară. Și bine v-am găsit. Hai și ești tu din Indiana de interesant. Adică nu, ca și cum ea nu vrea să fie filmată, dar vrea să fie Eu faccio una clausola usura. Siamo determinati a fare la soluzione Sigur, este domnul Ilispan, deci eu așa zic și de regintele meu. Filmează-mi, te rog. Până prezent, da? Da, mai care unde să fie? Unde să fie? Лезем мы еще лично. Опа. Colegi ați fost de clasă, da?
curazele senine, el e căldura sufletelor ce vă încălzește inimile. Bună seara și bine ați revenit, dragi absolvenți! În această frumoasă zi de iarnă, noi vă invităm să pășiți pe tărâmul amintirilor pentru a readuce frumusețea anilor de școală. Pentru a păși în universul celor mai scumpe, viesele și șocante amintiri petrecute pe băncile școlii, pentru a vă readuce aminte de prima carte, de prima profesoară și de primul succes. Vă propunem în continuare să audiați piesa Ani de școală. Și unii din profesori care au fost alături în anii de școală. Stalinski, Serafim și Olga, Spasov Ivan și Olga, Șchiopul Ludmila, Gorbatencu Leonid, Leșencu Nina, Olga Constantin, Procopencu Andrei și Eudochia și Reilean Teodora. Noi avem astăzi alături și pe unii colegi ai dumneavoastră care au trecut în lumea celor drepți, din promoția 1968, Șargărovski Simion, Ciobanu Vasile, Urzu Ion, Caraman Claudia, Cioban Constantin, Ursu Gheorghe. De promoția 1978, Țurcanu Vasile, Mardar Simion, Bulbuc Leonid, Guțu Valeriu, Rudencu Mihail. Pentru cei plecați între noi un moment de reculegere. Mulțumim! Trece lună, trece soare, trece vis și supărare. Trece vânt și trece nor, trece lacrimă și dor. Anii și-au lăsat amprenta nu doar pe chipul elevilor, profesorilor, dar și pe imagini instituții de învățământ, care din școală medie de cultură generală s-a transformat în liceul teoretic Ion Creangă. Cuvântii se oferă directorului liceului, domnului Guțu Conon. Sunt bucuros să vă spun bună seara. În incinta liceului nostru, îmi pare bine că ați hotărât să vă întâlniți cu alții și, e clar, colectivul pedagogic, cu toate că rândurile colectivului s-au rărit. Am în vedere profesorii care m-au învățat pe dumneavoastră. Ce aș putea spune? Viața e viață și are vecile ei. Însă, totuși sunt momente când oamenii,
fiecare parte și mai faci câte o revizie din viața care au trecut. Și iată una din aceste etape, cred că este și întâlnirea de astăzi. Ne mai reamintim cine am fost, unde am ajuns și îmi pare bine că sunteți sănătoși. Îmi pare bine că de acum noi, generația mai tânără de profesori, vă învățăm copiii dumneavoastră și chiar îmi pare că și nepoți. Deci vă doresc în viață toate cele bune, succes și numai bun. Lacrimi de bucurie și dor, aducerea aminte a anilor de școală, impresii și vise de adolescent, speranțe împărtășite, realizări șocante. Acestea sunt, de fapt, momentele ce vă vor copleși pe parcursul serii. Li se oferă cuvânt invitaților de azi, absolvenților de ieri, doamna Caterina Mardari. Și mă uit la aceste trandafiri și la aceste frumoase crizanteme sau niște bujori. 40 de ani în urmă eram și noi la fel, frumoși, energici, iar acum privim în urmă și rămân numai amintirile. Mă uit la colegii mei și nu-mi vine a crede că suntem noi. Cu inima e aceeași, bate la fel cum au bătut cu 40 de ani în urmă. Ce să spun absolvenților? Eu cred că nu odată am vorbit în fața lor, fiindcă aceștia sunt și elevii care le-am pus tocul în mână cu 12 ani în urmă și multe le-am spus și multe povețe, ceea ce le spun și astăzi, că viața nu e atât de netedă. Drumul vieții e hopuros. Unii din viață trec mai ușor, alții mai greu. Însă, vă spun una, nu cădeți în fața greutăților, nu îngenunchiați. Luptați pentru fericirea voastră, luptați pentru visele voastre și numai pe munca asiduă, numai prin bunătatea sufletească, numai așa veți deveni oameni cu adevărat demni, buni pentru societatea de astăzi. Și îmi pare bine că ne reîntâlnim 40 de ani, 30 de ani și ne cunoaștem, ne amintim multe lucruri frumoase, multe lucruri interesante și chiar mă uit la Venețca, la fotografiile care le avem în față și ne amintim și de unele năzbâtii pe care le făceam câteodată chiar intenționat, să nervăm pe cineva, câteodată minte copilărească și eram dogeniți și eram... Dar să știți că totdeauna am respectat profesorul, totdeauna am luat sfaturile profesorilor și niciodată nimeni, niciun profesor nu e cel care nu dorește binele elevului. Deci